și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Te mărim pe tine, Maică Preacurată, și adormirea ta cinstim, usurirea ta curea fiind păziți. Spune o cântare, o strofă din Procolul Maicii Domnului. Preacuvioși și preacucernici părinți, preacuvioasă Maică Stareță, binecuvântați popor de maici, iubiții mei, astăzi avem cel mai mare praznic al Maicii Domnului. Ținut încă din vechime, în secolul 5, la 15 august, se aniversa sfințirea Bisericii Adormirii Maicii Domnului din Ierusalim. Apoi această plăzunire s-a răspândit cu repreziciune în toată lumea creștină. Sărbătoarea Maicii Domnului de astăzi, Adormirii Maicii Domnului, se mai numește și Uspenia în limba slavonă. Sau Sfântă Maria Mare. Este în amintirea zilei în care Sfânta Fecioară Maria și-a dat sufletul Fiului Său. Și mormântul ei de la Ierusalim a devenit scară de cer și loc minunat de peregrinaj pentru toți creștinii. Minunată a fost nașterea Maicii Domnului. Minunată a fost viețuirea ei pe pământ. Dar și mutarea ei de la pământ la cer a fost tot minunată. Astăzi celebrăm, de fapt, nu numai adormirea Maicii Domnului, ci și îngroparea ei, și învierea ei, și mutarea ei cu trupul la cer, într-o slavă, așa cum a făcut-o și Mântuitorul, înviindu-și trupul. Faptul adormirii Maicii Domnului nu se găsește amintit în Sfânta Scriptură, dar biserica noastră îl ține ca pe un măgăritar din mare preț, din Sfânta Tradiție încă din vremea Sfinților Apostoli. Cu drept cuvânt putem spune că noi creștinii sărbătorim de fapt de două ori Paștile. În miezul primăverii prăzuim Învierea Domnului, adică Paștile Mântuitorului. Iar în momentul cel mai frumos al verii, la 15 august, celebrăm cealaltă înviere, Paștile Maicii Domnului. Așadar, suntem astăzi la acest praznic și nu este deloc greșit să spunem Paștile Maicii Domnului. Așa explicăm așadar bucuria duhovnicească a acestei zile, căci astăzi este Paștile Maicii Domnului. Nu este zi de întristare, nu este zi de îndoliere pentru adormirea Maicii Domnului, ci este zi de bucurie sfântă. Încununarea vieții Maicii Domnului și deplinătatea slujirii ei față de oameni sunt plăzmite astăzi la adormirea ei. Maica Domnului a ajuns lângă Fiul ei în ceruri, a devenit femeia îmbrăcată în soare, în soarele Dumnezeirii. Împărăteasa care stă de-a dreapta împăratului ceresc, în haina umilită și prea înfrumusețată, cum ne spune Sfântul Evanghelist Ioan în Apocalipsă. Știm că Maica Domnului, după înălțarea Mântuitorului și după cinstecime, a rămas în grijă Sfântului Evanghelist Ioan. Și l-a însoțit pe acesta în misiunea de vestirea Evangheliei, prin numeroase spinuri. A plecat din Ierusalim și a locuit o vreme chiar și în Asia Mică, prin zona Efesului, unde a avut o casă alături de Sfântul Apostol Ioan. Dar înainte de trecerea la cele veșnice, a revenit la Ierusalim, în casa lui Marcu Evanghelistul, și a adormit cu trupul unde azi este frumoasă catedrală, biserică, dedicată ei. Mormântul său este și astăzi aproape de grădina Ghețimani, unde Mântuitorul adesea mergea să se roage. Se pare că acela era locul cel de îngropare al familiei Maicii Domnului, lângă grădina Ghețimani de la Ierusalim.
Maica Domnului este așadar acum locuitoare a împărăției cerurilor și îndumnezeită. Și orice va vrea Maica Domnului, să știți că va vrea și Dumnezeu. Iubiții mei, Maica Domnului a reprezentat cel mai sublim dar pe care l-a putut oferi omenirea lui Dumnezeu, prin care Fiul și Cuvântul lui Dumnezeu s-a pogorât la noi pentru mântuirea noastră. Ea a devenit Eva cea nouă și mama tuturor celor vii spre împărăția lui Dumnezeu. Chiar Dumnezeu Maria înseamnă în limba ebraică împărăteasă, cea aleasă, Doamna, Steaua Mării. Iar numele acesta este compus din 5 litere, care închipuiesc tainic numele a 5 mari și renumite femei virtuoase ale Vechiului Testament. Litera M de la Maria. Ne duce aminte de Mariam, soția lui, sora lui Moise și a lui Aron, care se ducea cu fecioria și prorocia. Litera A vine de la Avigheia, femeia lui Nova, care era plină de smerenie. Litera R vine de la Rahila, soția patriarhului Iacov, vestită foarte prin frumusețea ei. Litera I ar veni de la Iudit sau Iudita, văduva cea plină de înțelepciune din Vechiul Testament. Și în sfârșit, A, ultima literă a cuvântului și compune numele, vine de la Ana, femeia lui Elcana, care deși chiar v-a născut pe regele Samuel. Iubiții mei, Fericitul Augustin spunea despre Maica Domnului că ea este plinirea tuturor darurilor. Și nu este deloc greșit să spunem asta. Sfânta Fecioară Maria este Maica milostivirii și a dragostei, stăpâna cerului și a pământului, mângâiere pentru toți cei ce iubesc și o cinstesc cu evlavie. Fără Maica Domnului, întreaga creație lui Dumnezeu nu ar fi fost atât de frumoasă și împlinită. Ea este pictată întotdeauna în volta Sfântului Altar din Bisericile Ortodoxe, ca o puternică rugătoare, mijlocitoare și ocrotitoare a creștinilor. Este model de înfrânare și frăție pentru tine. Este alinare și sprijin bolnavilor și bătrânilor. Maica Domnului este nădejdea celor deznădăjduiți, mama duhovnicească și cea din tâi rugătoare la tronul preasfintei trăimii. Dacă vă uitați cu atenție la icoana Adoririi Maicii Domnului, veți vedea că simțiți o adevărată pedagogie sau învățătură duhovnicească în imagine. Vedem pe Mântuitorul Iisus Hristos stând lângă trupul Maicii Domnului așezat pe catafalc. Și în brațele lui ține un prunc îmbrăcat în alb. Să știți că acel prunc pe care îl ține Mântuitorul lângă trupul Mariei este chiar sufletul ei, ținându-l în brațe ca și un prunc. Maica Domnului știm că și-a crescut pruncul sfânt cu dăruire exemplară, plină de jertfelicie pentru părinții creștini. Mântuitorul însă, Mântuitorul Hristos, ține sufletul ei în mâini să îndemne de asemenea și pe copii, să aibă grijă și recunoștință pentru părinții lor. Când zicem Maica Domnului, zicem de fapt rugăciune, care în limba greacă se spune Deisis. Ea este Maica Harului Divin, Preasfânta, Panagia sau tot Sfânta. Iar prin rugăciunile ei, să știți că se revarsă milă și putere peste toți cei ce o cinstesc. Maica Domnului a făcut minun tot timpul, dar face și cu noi, dacă o iubim, dacă cerem ajutorul cu nădejde și în loc capabă să împotriva necazurilor și supărărilor vieții. Când am fost în insula Tinos, o insulă foarte liniștită a Greciei, am ajuns într-un orășel
unde era păstrată o icoană a Maicii Domnului numită Buna Vestire, Evanghelistria, limba greacă. Când am coborât de pe vas, de pe ripot, cu credincios și învelenaj acolo, și-am pus piciorul pe acea insulă, numită insula cea plină de har, ne-a ispit pe toți o bucurie, o pace extraordinară și a fost tare de bine, parcă nemaipănită. Și toți credincioșii erau mirați cum te simt asemenea stare, ce este acolo? Și le-am spus de sigur de minunile pe care Maica Domnului le-a făcut prin icoana ei în acel loc. În 1822, în apropiere de orașul capital al insulei, Tinos Fora se numește, a fost descoperită o icoană a Maicii Domnului cu multă greutate. La o mănăstire de maici, de sus de oraș, o căluriță cu viață sfântă, în urma rugăciunilor și evlaviei deosebite pe care avea asupra Maicii Domnului, a avut o vedenie, care Maica Domnului i-a spus, merge în oraș și veți găsi o icoană a mea. Ce multe binefaceri vor fi aduse dacă o veți descoperi. Și această călugăriță numită Pelagia s-a dus la Maica Sarete și a zis, este această minune. Și s-a repetat minunea arătării Maicii Domnului înaintea acestei monahii cu viață sfântă. Și au mers la mitropolitul locului și au spus despre această chemare Sfintei Fecioare. Și au căutat în locul prezis, locul descoperit de Maica Domnului. Și a fost găsită această icoană în 1823, abia la 30 ianuarie. Și când a fost coasă din pământ, deodată epidemia de holeră care era în insulă atunci, s-a oprit. Și a fost un semn că Maica Domnului nu-i uită pe cei care o cheamă cu credință. O copie după această icoană, atât de iubită în Grecia, dar nu numai, toată lumea creștină, a Maicii Domnului din Tinos, va fi scoasă spre închinare și astăzi la bucuria praznicului adormirii ei. Este o icoană pe care am luat-o de acolo, am atins-o de icoană originală, să primească har de la ea și am adus-o aici spre bucuria dumneavoastră. O altă minune care se petrece astăzi este insula Kefalonia din Grecia. Într-o biserică de sat vin șerpi din pământ o dată pe an la adormirea Maicii Domnului, la acest praznic. Și vin șerpii aceștia neveninoși, care au cruce pe cap și se duc în biserica adormirii Maicii Domnului și merg pe icoana ei. Și credincioșii de acolo se adună, în urmare, se vadă această minune petrecută în fiecare an. O legendă a locului spune că pe acel loc ar fi existat o mănăstire și că măicile de acolo au fost atacate de pirați. Și le s-au închis în biserică și s-au rugat cu ardoare mai și sfinte să facă o minune cu ele să le ajute să scape din această nevrasnică întâmplare. Și atunci Maica Domnului a trimis din locul acela de spământ, stânci, deși nu este un loc atât de renumit pentru șerpi. Mulțime mare de șerpi care au venit în biserică și când au intrat pirații și au spart ușile bisericii, au găsit acea biserică plină cu șerpi, s-au înspăimântat și au fugit din acel loc. Și astăzi biserica, mănăstirea a fost salvată. Și în fiecare an, ca un semn al purtării de grijă al Maicii Domnului, în acel loc din șerp, la icoana Preasfintei Născătoare de Dumnezeu. Este o biserică dintr-un sat, care astăzi este loc mare de pelerinaj. Și acolo am ajuns cu credincioși din eparhia noastră. Și mare bucurie a fost să simțim și harul acelui loc unde Maica Domnului și-a făcut simțită prezența. Și o copie după icoana aceea mai Maicii Domnului cu șerp și ea va fi scoasă să fie spre închidare și binecuvântarea dumneavoastră. Am primit-o chiar de la preotul care slujește în acel loc binecuvântat. Dar, dragilor, și la Mănăstirea Ploiești, Maica Domnului este prezentă.
întotdeauna. Pentru că zilnic este chemată prin rugăciune aici. Zilnic este lăudată. Și de noi, din noștri amănătirii, dar și de dumneavoastră credincioși. Nu ne miră că ea aduce atâta popor binecredincios sub acoperământul ei la mănătirea Florești. Este și asta o minune a ei, ca dintr-un loc în care n-a fost nimic. Ea să-și aleagă această grădină frumoasă și să fie un loc de pelerinaj pentru atâția credincioși de alinare sufletească. Dar rugați-vă mai ca Domnul Mântuiește. Să știți că rugăciunile ei, dacă sunt pe mântuirea noastră, vor fi ascultate cu siguranță. Important este să credem și să merităm să fim ajutați de ea. Când zice Maica Domnului, zicem așadar bucurie, rugăciune și binecuvântare. Iubiților, trebuie să știm că atât cât poate Dumnezeu cu puterea, atât poate Maica Domnului cu rugăciunea. Un dictator patristic spune asta. Nu poate exista ortodoxie creștină fără Maica Domnului. Cine necinstește pe Maica Domnului și nu respectă, nu este un creștin adevărat. Este într-o rătăcire. Zilnic se întoarce ochii minții și rugăciunile către ea pentru a găsi mântuire sufletelor și trupurilor noastre. Să nu uităm că trebuie să murim. Odată a venit la un împărat, un om înțelept. Și a spus, ce poți să spui despre viață? Împărate înțelept. Ce poți să spui despre această lume? Ce siguranță avem în lumea asta? Și împăratul înțelept a spus, știm că ne naștem, nu știm cât vom trăi. Știm că vom avea poate o familie, nu se știe cum va fi. Sau poate nu vom avea. Știm că poate avem bucurie, dar poate avem și necazuri, nu știm cum va fi. Dar un lucru sigur știm că vom muri. Și vom da socoteală la Domnul Dumnezeu pentru cum ne-a întâlnit viața aceasta pământească. Viața pământească, iubiților, este numai o călătorie spre împărăția lui Dumnezeu. Maica Domnului a înțeles asta. Pentru că l-a avut în pântecele ei pe Fiul lui Dumnezeu. A simțit prezența Dumnezeului lui. Și a îndemnat pe toți să fie cu gloria minte și să urmeze Lui, spunându-le tuturor nouă, din cuvântul Evangheliei, să faceți tot ce vă spune El, dacă vreți să fiți fericiți. Adică, cu alte cuvinte, respectați sfaturile și poruncile Lui, dacă vreți să fiți o viață frumoasă, bine primită lui Dumnezeu și binecuvântată și mai ales cu dobândirea Împărăției Cerurilor. Să nu uităm că trebuie să murim, dacă vom învia să fie niște aveșnică, dacă vom respecta poruncile lui Dumnezeu și exemplul Sfinților Săi, învățați să faceți ascultare și să priviți egoismul. Maica Domnului a făcut ascultare. Sigur că Dumnezeu nu i-a anulat libertatea. Dar când a pus merenie și a făcut ascultare și a zis, fie voia Domnului cu mine, atunci toate au fost pe fericirea ei și a întregului neam omenesc. Dacă învățăm și noi să facem ascultare cum a făcut ea, vom fi și noi liniștiți și bucuroși. Ascultare în familie, ascultare în biserică, ascultare la locul de muncă. Dacă învățăm ascultare, așa cum a învățat, așa cum a făcut-o și Maica Sfântă, vom avea o viață binecuvântată. Să nu ne credem pierduți câtă vreme o avem pe Maica Domnului, pentru că Dumnezeu nu aduce venire pe lume pentru pierzare, iubiților, ci ne-am născut, dacă ne-am născut, înseamnă că Dumnezeu și-a pus încrederea în noi și ne vrea fericiți pe toți. Nu degeaba ne-a spus cum să ne comportăm. De ce credeți că ne-a dat deja porunci în Evanghelie ca un testament peste veacuri? Ca să știm cum să trăim, pentru că știe rețeta fericirii noastre. Și Sfinții au învățat această rețetă și au urmat această rețetă în poruncile, respectând poruncile evanghelice. Să fim în mod de fie și cu pătare precum Maica Domnului. Să căutăm să ne conjurăm de oameni virtuoși pentru a deveni ca ei. Pentru că să știți, cu cel cuvios, cuvios te vei face. Cu cel întărătnic, întărătnic
că vei face sau te vei și îndrădnici spre Sfântul David. Să ne luptăm pentru dobândirea Sfințeniei și Harului, primind cât mai des dintre taine Sfânta Părtășanie și celelalte rugăciuni ale Bisericii. Curățiți-vă inima și mintea de frică, de ură, de egoism, așa cum au făcut-o și Sfinții, așa cum au făcut-o și Sfânta Scriitoare lui Dumnezeu. Străduiți-vă să dăruiți mai mult și să așteptați mai puțin ca să aveți liniște și bucurie. Așa au făcut-o și Maica Sfântă. Părintele Arsenie Papacioc spune, nu contează ce spune lumea, ci ce arată diavolul. Noi să fim cu Dumnezeu și cu Maica Domnului și vom fi binecuvântați.